Hai să pornești din nou și să, nu știu, să, cred că s-o duci un sfert de oră, 10 minute, un sfert de oră că s-o fi dus din Sper că discuție. să orice Știu că să se lipește, se lipate lipit, dar tata trebuie să mai facă un efort să lipească asta de acolo. pot Deci să fac ea... și eu asta să le lipesc. Poftim? Pot și eu să le lipesc, pot și eu să editez. Da? Cu atât mai bine, mă bucur mult dacă știi să le lipești, atunci nu mai dai drumul la înregistrare că lipești tu, da? Să faci un tot. Din prima bucată și din cealaltă le lipești să faci un singur Dar nu filmuleț. știu, bine, acum am început acum, dar nu știu pentru cât a fost închisă. A, nu știi cât a fost închisă. Aia, nu știu. Tu ai sesizat la un moment dat că este închisă și când ți-a aruncat privirea. Ei, pentru orice eventualitate, eu dă drumul la înregistrare și eu am să reiau aici și atunci Am nu mai e început. important. Da? E început. Uite, deci Mărica a fost vorba să găsim pe mulțimea B formată din toți acei X care îndeplineau două condiții. Să fie X natural și să satisfacă relația de aici. Asta cu mai mare ca 1. Pentru acest lucru, nu am încercat să mergem de la X naturali și să-i tot înlocuim și care verificau să-i acceptăm. Pentru că ar fi fost un lucru care nu s-ar fi terminat ca și mai sus. N-am fi avut, că avem o infinitate de elemente pe care trebuie să o verificăm. De aceea, am preluat condiția. Ce înseamnă că o fracție să fie mai mare ca 1? Tradus, vorbește și tu. Faptul că e mai mare ca 1 înseamnă Înseamnă că numitorul trebuie să fie mai mic numărătorul, decât numărătorul, ăla de sus. număr. Numărătorul mai mare decât numitorul sau invers, numitorul mai mic decât numărătorul. Ce am zis eu? Da? Deci numărătorul, scrie numărătorul mai mare decât, deci spune așa, cum să spun, Adică să fie supraunitară. n supra m, uite așa scris, n pe m e mai mare ca 1, dacă N mai mare ca M. Și acum îți vine minte ușor. N mai mare ca M. Și am tradus relația asta. N-am fost atenți că de vreme ce numărătorul e pozitiv, 3x plus 7 mai mare ca 0, trebuia să mai adăugăm și 5x minus 9 mai mare ca 0. Și această nouă condiție, 5x minus 9 mai mare ca 0, este pentru x și începând de la 2 încolo. Că 5 ori 2 e 10, minus 9 face 1. Dar noi ne-am dus numai pe prima. Hai să ne amintim că așa este filmul pe prima parte. Am lucrat aici, am scăzut un 3x. Nu a dat așa ceva. Am privit inegalitatea inversă din membru drept spre membru stâng. Și iată-ne că în final am ajuns că x mai mic decât 8, cu x natural. Acum valorificăm condiția. Deci fosta condiție dată de fracție supraunitară este sprijinită acum de cea de-a doua condiție natural și așa însemna să începem de la 0, 0, 1, 2, 3 până la 7. Dar condiția 5 ori 0 și 5 ori... deci x-ul nu poate să fie 0 și 1. Și de aceea noi am spațiul de aici, se vede că noi luasem și pe 0, și pe 1. Se recunoaștem așa că este în filmuleț, în prima parte, și atunci când am testat pe x egal cu 0 și x egal cu 1, nu a verificat. Și atunci de la 2 încolo verifică. Și tu m-ai spus să încercăm pe 3, aici eram, și 16 supra 6 face 2 și ceva. Faptul că face 2 și ceva e tocmai că e mai mare ca 1 și deci e bun și 2 și 3, probabil și 4 și 5 și 6 și 7 tot timpul. Hai să-l vedem pe ultimul, 7. Vrei? Deci să-l vedem pe 7. Cât ar fi dacă înlocuim X cu 7? 3 ori 7 plus Deci pentru X egal 7. cu 7, ultimul pe care îl vedem, 3 ori 7 plus 7 7, totul supra 5 ori 7 minus 9. egal cu 21 plus 7, care este 28. da, 28 Puteam supra. să fac direct și
4 ori 7. Deci, poate să fie scris 4 ori 7, de acord. Că 3 de 7 și cu un 7, uite cât de interesant. Ca și cum ai scoate pe 7 ăsta în factor și fac 4 de 7. Încă o dată. Matematica asta așa din toate unghiurile văzute, când gândim corect, este ajungem la același lucru. Da? 5 ori 7, 35 minus 9. 35 minus 9. 26. Deci 26. Fiindcă este reductibil, o mai simplificăm. Prin cât ar merge? 2. Prin 2, corect. Și face? Și face 14, nu? 14 supra 12. Supra 13. 13, pardon. Da. Face 14 supra 13, care dă un număr mai mare ca 1. Că dacă împărțim pe 14 la 13, merge o dată și rămâne un rest acolo. Și, deci 1, virgulă, nu? Dar și 28 supra 26 dădea la fel. Tocmai. Păi egalul. Egalul tocmai asta ne spune. Că prin simplificare, sigur, noi ne puteam opri aici, dar am vrut să facem simplificarea pentru că am vrut să vedem două numere mai mici. Același lucru. Dar exact același lucru. De ce spunem egal? Tot 1, cât dă la 14 împărțit la 13 și dă și la 28 împărțit la 26. Este același lucru. Da? Ca valoare. Bun. Și acum mulțimea, în sfârșit, am descoperit și mulțimea B. Mulțimea B este formată din cine? B egală cu mulțimea formată din elementele astea care am găsit. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6 și 7. Toate, dar toate acum, 2, 3, 4, 5, 6, 7, verifică. Deci, verifică ambele condiții, sunt cele căutate de noi, de fapt. Iar râna a fost descoperită mai devreme, doar mulțimea formată din elementele 11 și 3. Și acum să facem A reunit cu B, adică punerea la un loc a elementelor și din A și din B. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 11. 2, 3, 4, 5, 6, 7 și respectiv 11. Corect. Iar A intersectat cu B? 3. Egal cu, doar cu mulțimea formată din elementul 3. Dacă la A nu era 3 și să zicem că era 1. Așa. La intersectare era mulțime vidă. Corect. Deci la intersecție ar fost mulțime vidă. Că n-ai fi avut nimic comun. Da. Dar asta a fost să fie. Am avut aici un element comun și noi. Dar să știi că am spus de atâtea ori, mulțime vidă este tot o mulțime care e recunoscută. Numai că spunem, nu are niciun element. Și notăm așa cum ai văzut-o tăiat. Dar în afară de aceste mai există și o mulțime A minus B. Deci, hai să le reum... deci, alte operații. Scăderea. Până acum ți-am arătat doar așa. Operația de reuniune a două mulțimi. Da? Alte operații la mulțimi a fost intersecția. A treia operație pe care acum ți-o dau este vorba de scădere. Deci A minus B. A minus B. Așa se notează. Uneori o să o găsești și așa. A minus B. Uite așa. Fără să fie minusul acela așa orizontal, linuța orizontală, ci un pic oblică. Deci A minus B e egal cu toți X din A, deci egal cu mulțimea celor X care se află în A și nu se află în B. Și X și nu se găsesc în B. Deci punem tot ce este în A și nu este în B. Deci toate elementele
din A, dar care nu se găsesc în B. În cazul nostru, hai să le luăm exemplul nostru și să vedem ce înseamnă A minus B. Deci A cu cine era, să scriu încă o dată, că eu nu am șters între timp. A era mulțimea 3 și 11. B erau elementele începând de la 2, de la 2 parcă nu? Ia uite-te tu pe caiet. Treabă, eu nu, că s-a întrerupt un pic. B1 de la 2? Da, 2, 3, 4, 2, 5, 3, 6, 4, 7. 5, 6 și 7, da? Da. Și acum să facem A minus B. Deci pui tot ce este în A, dar nu să nu fie în B. 2, 4, 5... Nu, tot ce este în A, punem pe toate din A. Deci A minus B, A minus B, ne uităm la A și punem tot ce este în A și să nu fie în B. În A doar 3 și 11. Nu luăm pe 3, că 3 este și în B. Deci cine este numai? 11. 11, asta-i. Foarte simplu. Dar dacă e B minus A, dacă ți-aș fi dat B minus A? Punem tot ce este în B. Care nu este în A. 2, 4, 5, 6, 7 și 11? 5, 6 și 7. Atât. Fără 11? Păi nu, că la reuniune puneam. Deci noi, când facem descăzutul B, te uiți numai la B cu ochii. Și pui toate elementele din B și pe fiecare să nu fie în A. Bunar 2. Nu este în A. Îl pui. 3. Vrei să... Este în B, dar să nu fie în A. Așa zice definiția la scădere. Cum este în A? 2, 4, 5, 6 și 7, da. Atunci, de exemplu, să zicem, mulțimea C egal cu 21, 23, 24. 23 și 24, da? Da. Bun. Și atunci, zic D era 21, 22 și 23. Iar în B, egal cine? 21. D. Dar merge și B. A, D. D. D egal cu mulțimea, spune tu cu cine? Egal cu 21, 22, 23. 23. Și dacă era C minus D? C minus D, da. Egal cu... 4, 24. Așa este. Perfect, ai înțeles. 24, corect. Și de ce ai pus C minus A? Asta e C minus A, că așa mi-ai spus. C minus D, pardon. C minus D. Și dacă fă-mi, te rog, D minus C. D minus C, 22. 22, corect. Ok, deci am înțeles. Ai înțeles, da. Și are unii cu B? Ia să facem. Nu, și ce are unii cu D? De ce ai, ce ai cu A-ul ăsta? E, reflexul, fiindcă totdeauna primile mulțimi, când notăm A și B. Ce are unii cu D? Ce are unii cu D? A, 21, 23. Atenție că reuniune, da? 21, 23, 24 și mai pui... În continuare, deci punem la un loc aici. Și 22. Și 22, corect. La reuniune, punerea la un loc. Iar C intersecta cu D? Aici e 21, 23. 21, 23, corect. 21, 23. Da, ai înțeles bine. Deci câte operații putem face cu mulțimile?
Până acum am vorbit de trei operații. Reuniunea, punerea la un loc, ca un fel de adunare. Da? Ca un fel de adunare, punerea la un loc. Intersecția, ce-i comun, colo și colo. Dacă sunt trei mulțimi, ia să vedem așa. Ia să te văd eu așa. Ia să fac... Bine, dar și cu plus? Deci, putem lua trei mulțimi, notezi tu cum vrei, dă-le tu ca elemente și să facem reuniunea lor, intersecția. Și diferența se face numai între două. Intersecția se poate face la trei chiar, toate trei. Deci, hai să notăm cu A din nou. A egal cu, dă-le tu elementele. Dă tu. Hai să zicem. 0, 1, 3, 7. Bine. B egal cu mulțimea. 1, 9 și 7. Okay. ABC egal cu 2, 8 și 1. Și acum, A reuni cu B. A reuni cu B, reuni cu C. A reuni cu B, reuni cu C. Adică punerea la un loc a elementelor din cele trei mulțimi. Egal cu. Au buc. Deci 0. Așa. 1. Da. 0, 1, 3, le punem pe toate din A, ca să termin cu A și urmă. Bine, 3, 3, 7. Și acum vezi din B ce mai adaugi. 9, așa. 9, 2, 8. Și 2, 8, corect. Asta e punerea la un loc din cele trei mulțimi, din 4, din 5, câte ori fi, nu-i problemă. Deci reuniunea lor, dar intersecția. A intersecta cu B, intersecta cu C. 1. Atât 1. 1. Că 1 îl găsim în toate 3. Da? E perfect. Dar A minus B. Doar A minus B? Atât. Dar nu se poate, nu putem scădea 3. Nu? Nu. Numai dacă spune așa. A minus B, într-o paranteză, minus C. Așa da, pot să scriu. Deci după ce fac operația de A minus B, pe urmă să scad pe C. Așa okay. Este posibilitatea asta. Dar noi lăsăm deocamdată numai A minus B și să-mi spui cât este. A minus B egal cu... 0 ce e în A, dar să nu fie și în B. Ok. 0. Așa. 3 și atât. 0 și 3. Perfect. Nu ai putut să pui pe 7 și pe 1, că sunt din coace. Dar B minus A. B minus A. B minus A. 9. Atât. Corect. Dar A minus C. A minus C. 7, 0. 7 și 0, corect. 7 și 0. 2 și 3. A minus C, 7, 0 și 3. Ai dreptate. Ai dreptate că doar unul nu ai voie să-l pui. Da? 3. Bine, bine că aici e observat. Dar ce minus A? Ce minus A?
2-8. 2 și 8, corect. 2 și 8. Și B minus C? B minus C? B minus C? Nouă șapte. Nouă șapte, corect. Și iarăși, iarăși camera e mai în sus. Poți să ridicăm sus calculatorul tău, de ce? Eu știu, uite așa acum, acum e bine, da? E perfect. Da. Și trebuie să spun că mă declar mulțumit pentru că ai înțeles operațiile cu mulțimi. Deci, și cu plus? Nu există B plus C. Deci cum între mulțimi putem face reuniunea, simbolul ăsta U. Par 3, atât. Mai există o operație. Doar dacă e prea complicat. Se cheamă diferență simetrică, dar nu am să ți-o dau, nu ți mai încarc memoria cu asta. Aparam ce înseamnă, deci nu. Uite, așa se notează ea. A, delta B. Dar rămâne altă dată. Deci, A și un triunghi. Așa. Un triunghi? Da. A, triunghi, B. Triunghi știi ce înseamnă, nu? Cu acela, cu trei colțuri. Așa. Da, știu. Așa. A, triunghi, B. Se cheamă diferit. Nu aveau, mai, aveau sens, dar un triunghi? Ușa o stabilite când deci avem două litere și după aia un triunghi. Da. Deci U U întors. Nu? U așa cum îl știm. U întors. U așa e reuniunea. Intersecția. Diferența. Și triunghi. Care înseamnă o diferență simetrică se cheamă. Este egal cu A minus B reunit ce? Cu B minus A. Dar acum trebuie să pui U, N și minus? U, N, tu-l vezi un N ăsta, da? N. Da. Minusul acela. Ala l-am făcut acum, așa am făcut, da? Ori așa. Nu e nicio problemă, dar din multe cărți îl găsești și așa, ca o bară. Ah, ok. Eu am insistat ca să le vezi pe amândouă variantele. Okay. Unii în manuale spun B minus C, așa cum e tradițional, minusul. Da, B și bară aia. Și alții fac așa, scrierea așa, A minus B, sub forma asta. Ca dar înseamnă același lucru. Este același lucru, numai că s-au adoptat, amândouă notații sunt adoptate. Deci sunt acceptate amândouă notații. Noutatea în lecția asta este că ți-am dat încă o proprietate, scăderea a două mulțimi. Da? Scăderea a două mulțimi este noutatea. Sigur că cele mai frumoase găsiții sunt acele în care nu știm elementele. Nu le știm. Dar elementele sunt ascunse în proprietatea de caracterizare. Și atunci noi nu ne rămâne decât să lucrăm și să ducem, aici e foarte important să înțelegem cum o proprietate de caracterizare în baza cunoștințelor noastre este dusă prin echivalență până ajungem la elementele acelea pe care le căutăm. Și dacă așa cum a fost atunci la noi, mai mici decât 8, parcă ne-a dat X, mai mici decât 8, imediat ne-am întrebat, care sunt toate mai mici decât 8? De la 0 început, 0, 1, 2 și până la 8. Însă, fiindcă am scăpat și n-am pus și condiția ca numitorul să fie pozitiv, fiind vorba de o scădere, și există pericolul 5 ori ceva, minus 9 să nu meargă, să nu dea cu plus, și atunci 0 și 1 sau le-am adăugat
Pe 0 și pe 1 le-am adăugat, okay, li sunt și aici, ca fiind două elemente ce satisfac condiția aceea, dar nu satisfac și pe a doua, ca numitorul să fie pozitiv. Și atunci trebuie să ne întoarcem și să luăm de la 2 încolo, 2, 3, nu? 2, 3 și așa mai departe. Asta a fost ceea ce am vrut să găsim mulțimea B, să facem operație, să vedem și aceste lucruri. Acum, hai să mai facem o mulțire două, să vedem viteza ta cum se păstrează, siguranța. Nu? Vrei asta? Da. Hai. Avem noroc că am reluat înregistrarea și sigur ne păstrăm până când trece timpul, nu mai înregistrezi. Da. Așa. Să zicem. 683 ori 978. Bine. Start. 3 ori 8, 24, 4, 2 minte, 8 ori 8, 64 și cu 2, 66, 6 minte, 8 ori 6, sau 6 ori 8, 48 și cu 6, 54. Bun, mergem. 7 ori 3, 21, 1, 2 în minte, 7 ori 8, 56 și cu 2, 58, 5 în minte, 7 ori 6, 42 și cu 5, 47. Da. 9 ori 3, 27, 2 în minte, 9 ori 8, 72 și cu 2, 74, 7 în minte, 9 ori 6, 54 și cu 7, 61. Da. 4, 7, 19, 1 în minte, 10, 17. E că așa ai făcut. 41, 5 cu 5, 10 cu 7, 17, nu? Da. Asta e viteza maxim, da. 41. 4 și cu 1, 5 și cu 1, 6. Da, și 6. Hai să facem și vezi că acum 978 ori 683. 683. 3 ori 8, 24, 4, 2 în minte, 7 ori 3, 21 și cu 2, 23, da. 9 ori 3, 27 și cu 2, 29, da. 8 ori 64, 4, 6 în minte, 7 ori 8, 56 și cu 6, 62, da. 6 în minte, 9 ori 8, 72 și cu 6, 78. 6 ori 8, 48, 8, 4 în minte, 6 ori 7, 42 și cu 4, 4, 6, 6, 4 în minte, 6 ori 9, 54 și cu 4, 58. Așa. Dragii mei.
Acum suspens. Da. 4. Da. 7. Acum sunt emoțiile, nu? Asta. 19. Da. Nu minte. 11. 17. Eu aș face 10, 6 și 1, 17. Da? Nu modifici pe 2, că 2 îți face 10 foarte repede. 10, 16 6, și cu acel 1, 17. Da? 10, 6. M-am speriat, da, am înghețat, că am crezut că am 3 de 6. Gata, vrei să spun ceva? Nu mai am emoții eu. Deci nu mai am emoții cu tine la mulțirii. Că ne-a ieșit din nou, din prima. Vreau să pun pareu cu tine că îl dai perfect, fără să, de la început. Și pe un dolar puneam cu tine, că sigur îți merge foarte bine. Acum să facem și împărțirea, 680, nu, 680. Da, hai să facem următoarea împărțire. Deci să zicem așa, 8, 9, 7, 0, 0, 3, deci 897.003 împărțit la 489. Egal. Eu zic de două ori. Da, de ce te-ai gândit așa? Câte cifre să luăm? 3. 3, neapărat 3, că are așa. Și este bun pentru start, că e mai mare decât împărțitorul, deși bine. Acum trebuie să stabilim de câte ori. Fiind 3, n-am nimic în plus, de ca 4 în 8. Da? Ca să fie clar, că n-am o cifră în plus. Că dacă aș fi luat 4 cifre, aș fi avut 2 cifre la dispoziție și spuneam prima cifră în 2. Acum sunt ca număr egal câte cifre zic la ieșit din partea altă, deci ca 4 în 8, da? Rămâi pe 2? Nu. Nu. Că ai 89 care foarte... Așa, deci 4... Deci doar odată. Odată, da. 489. Copiem, că nu avem ce să calculăm. Sigur că da. Nouă din 17. 8. Da. 0. Da. 4. 4. Este mai mic. Da. Față de asta. 0. Da. Până acum, aici, ca să nu greșim. Ai 4 cifre acum. De împărțitul e 4 cifre și împărțitorul e din 3. 40 în 4, na. 40 ceva. În 4. Ar fi de 10 ori, dar 89 ăla împinge destul de mult. Corect. Deci aș zice chiar de 8 ori. De 8 ori. Cred că zici foarte bine. Așa aș spune și eu. Ia să vedem dacă așa stau lucrurile. 8 ori 9. 8 ori 9, 72. Da. 2, 7 în minte. 8 ori 8, 64 și cu 7, 71. Da. 7 în minte. 4 ori 8, 32 și cu 7, 39. Simți că e bine. Da. Simți că e bine. Pentru că... 8, da. 6. Da. 1. Sigur că da. Și nimic. 178. Dacă ziceai din 9 ori, ar fi depășit posibilitățile, da? Și iată că e fost inspirat, ai zis, de 8 ori, pentru că ai simțit tu că vine puternic. 89, aproape de 100, 550. Ca 5 în 40 de 8 ori. Vezi? Este mare aceea să-l vezi pe ăsta 5. 5 în 40 de 8 ori. Era telefonat. Da.
Și te-ai descurcat foarte bine. Mergi mai departe, coborând pe cel al zerou. Bro, acum mă duc cu tine. Vezi că ai greșit. Trebuia 1680. Aici am greșit 1 din 8. 1 din 8 fac 7. Da, și acolo... Că am scăzut, era 7, 6, da, foarte bine. Bine că ai observat, am greșit eu. Deci 2 din 10, 8, 1 din 7, 6. Bine acum. Ok. Totul e bine, putem să continuăm. Mă duc pe mâna ta și zic gen 17 în 5. Cam așa ceva. Acum, 5 în 16? Eu zic de 3 ori. De 3 ori. Așa merge și eu. 3. Pentru că mă gândeam și la dacă 2 ori 489 ar fi vreo 900 sau poate 1000, cam așa ceva. Așa, e prea puțin. Da, și dacă mai adăugam un 480 ar fi fost cu siguranță mai mic decât 1680, dar nici prea mic. Undeva la 1100 bătea, așa, cel mult. Da. Cel mult, dar de două ori, cred că la până într-o 1000. Că de două ori, dacă ar fi fost de două ori câte 500, de două ori câte 500 maxim, ar fi făcut 1000 și îți rămâneau 600 și. Deci nu. Analiza făcută corectă este să mergi de 3 ori. Da. Hai să vedem. 3 ori 9, 2, 7. 7, 2 în minte. 3 ori 8, 24 și cu 2, 26. Da. 6, 2 în minte. 3 ori 4, 12 și cu 2, 14. Corect. 3. Acum e 1, 1, nu 2, 1. Deci ai zis aici 1, 4 din 6? Nu, ziceam să nu mai zici tu din nou că uiți că mai întâi era cu 0. De 7 din 10 ai zis 3, bine ai zis. 1 aici am scăzut și 6, ai zis 7 și ai zis bine, 6 din 7. Da, de data trecută ai făcut greșeala aia. Da, mi-amintesc aici când am zis 8 din 1 din 8 și de 7. Acum e de 2 ori, adică 2. Da. Nimic. Deci e bine. Da. Acum îl coborăm pe 3. Corect. 4 ori. De 4 ori. 4 ori 9. Sau, nu, că nici nu știu dacă e bine. Okay. 4 ori 9, 27. 36. Așa, 36. 40, mai puțin 4. 36, 6 și 3. 6 și 3 în minte. 4 ori 8, 32 și cu 3, 35. Da. 5, 3 în minte din nou. 4 ori 4, 16 și cu 3. 16 și cu 3, 19. Bine. Cinci din 12, 7. Da.
1, nimic. Da. Și nimic. E bine 177, e mai mic. Eu nu fac o decimale, îmi pare rău. Mi-e prea frică. Mi-e prea frică. Hai să vedem câteva decimale. Numai 3. Numai 3. Bine. Mai 3 decimale. Pentru că dacă e la fel cum a fost data trecută și de aia ne-a dat 16. Ah, te gândești dacă, dacă eu am propun să găsim toate decimalele și sigur în condițiile astea ne putem duce cu riscul de a ajunge la 488 de decimale. Acum înainte cu începând să repete. Ai, nu, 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 nu. Calculator ar putea să calculeze atâta. Da, nu se pune problema să le găsim pe toate. Poate să se repetă, dar noi numai trei atâta vrem. Trei decimale. Ok. Punem 0 de 3 ori. De 3 ori, da. Deja știm rezultatul de mai sus. Avem undeva la 3, al 3 ori 9, 27, ăsta e, nu? Da. 4, 6, 7. 1, 4, 6, 7. Foarte important observația asta, ca să nu mai muncești. Deci când vrei... Chestia, că ai mai făcut-o o dată, de ce să muncești? Da. 3. Da. 0. Da. 3, nimic. Da. E bun. E bun ca... 0. Eu zic 4 ori. Merg pe mâna ta, dar nu. Ia gândește, ai 30 aici și gândește că e 5. Cinci în 30? Ar putea. Da, dar e prea mult, deci nu. A scăzut bine. 6? Poate? Ia să vezi. Putem? Ia, să încercăm. Să vezi că merge. Că dacă ar fi aici 500, în 30, 5 în 6, 5 în 30, 6 ori. Merge. Așa simt. E mai mic decât 500, dar și ăsta 3030 este. Și ăsta e micus. N-are încărcătură mare după 30 ăsta. Eu zic că merge. Ia să vezi. 6 ori 9? 6 ori 9, 54. Da. 5 în minte. 6 ori 8, 6 ori 8, 48 și cu 5, 53. Da. 3, 5, în minte. 6 ori 4, da, 6 ori 4, 24 și cu 5, 29. Acum riscul este ca restul să fie mai, că noi am exagerat aici când am zis 500. Riscul este ca restul ăsta să fie, să-l depășească pe 489, dar nu îl depășește. Să vedem. 4 din 10? Eu zic că e bine. Da. 4 din 10, 6. 9. Da. 3 din 12, da. Da, 9. 10. Nimic, nimic. Așa. Nimic, nimic. Aici era, știu eu, riscul, dacă tu, cei care nu erau atenți, aici am împrumutat și ducându-ne aici, aici o devine 9. Știm bine că da. Zicem 90 plus o 10. Așa. Și 96 este mai mic decât 489. N-am riscat. Da. Și mai avem o singură decimală. Așa am zis, numai cu 3 decimale căutăm. Da. Că mi-e prea frică. De două ori, cred.
Hotărăște așa. Cât simți tu că... Da, de două ori, de două ori. De două ori, da? De ori nouă. 18, 1, 2 ori 8, 16 și cu 1, 17. Ah, l-ați depășit. Dar 4, 8 și 1, 9, îl depășești. Deci nu merge de două ori, ci o singură dată. Da, să... Sunt foarte... Sunt tristă. Păi nu, că e aproape 500 și... 489, cam 500 și dar de două ori câte 500 se duce la aproape de 1000. Nu s-au dus aproape de 1000. Au fost 980 și nu știu cât. 978. Și atunci l-a depășit. Deci 960. Te orientezi foarte bine dacă ești cum, în plus. Oricum am crescut foarte mult în precizii. Deci 489. Și 9 din 10? 1. Da. 1. 15, 8 din 15, 7. Da. 4. 4, da? Corect. Hai să facem proba, mă, să vedem dacă am făcut treaba bună. Cum e proba aceea? De împărțitul egal cu împărțitorul ori câtul plus restul. Întrebarea este... Adică ar fi împărțitorul ăsta 489, adică invers. Câtul ăsta 489 și până să adăugăm restul. Care ar fi restul? Are 471? Nu. Nu. Este 177. Nu, când am coborât pe 3, a fost ultima cifră, da? Da, deci 177 restul. Restul cât este? 177. 177. A, restul acela. Dar fără virgulă, dar eu vreau restul pentru situația asta. Nu. A, da, eu vreau. Uite cât este, Mărica. Nu, trebuie să... Da, deci să mă lăbăriți, măi, Mărica. Este foarte important că îl facem acum, pentru prima dată, că n-am vorbit niciodată cu ea. Mărica, aici e poanta. Din clipa care a coborât pe 3, am la rest 3 zerouri. 1, 2, 3. Și atunci va veni 0, pun cele 3 zerouri care le-am pus aici, da? Deci cele, câte cifre am găsit aici? 3 cifre, da? Da. Și atunci, restul corect este 0, ia să vedem cum vine aici. Păi, nici eu nu-mi dau seama. Poate să fie așa? 0,00470. 1. Așa mă gândesc. Dacă am avut eu dreptate sau nu, nu știu. Aș putea să mă uit pe calculator? Nu, că trebuie să ne lămurim noi. Eu vreau să înțeleg eu ce s-a întâmplat. Deci, în momentul în care... Nu prea cred. Îmi pare rău. Tu nu prea crezi, nu? În mod normal, uite, când am coborât fosta virgulă de aici, la prima adăugare a cifrei de aici, este aici. Și până mai duce o dată, încă o dată, e 0, așa, 0,471. Ia să vedem dacă așa e, 0,471. Spun eu că așa ar fi. Mariuca spune, fă tu bubu calculele și îmi spui mâine. Păi, nu-mi e clar cum să fac. Să te gândești până mâine. Dar facem așa. Hai să mulțim și scădem din împărți și vedem restul imediat.
că în clipa în care înmulțim câtul cu împărțitorul... Păi da, dar sunt zecimale. Păi la mulțire știm cum se face. Mulțim ca și cum n-ar fi zecimale și punem peste trei cifre, că am făcut asta. Da, dar... Mai ai răbdare? Că dacă vrei, descoperim. Să știi că totdeauna asta e... Nu din prima țesă, ci pur și simplu trebuie să mai analizezi un pic. Nu e restul, restul acela cum înainte de a coborâ, ai zis foarte bine, după ce am coborât pe 3, 177. A fost restul care, nu? A fost obținut pentru partea întreagă, 177. Până înainte de a începe cu virgula. Deci înainte de a avea numere decimale. Dar acum tu văd că nu mai ești atentă, ai obosit și ne oprim aici. Când trebuie să plec de aia. Da. Trebuie să pleci și totdeauna... Eu sunt foarte, foarte, foarte încântat că o să reluăm asta. Trebuie să învăț și eu, descoper eu și spun atunci exact cum facem. Bine. Așa, că era prea lungă când, aici, Măriuca. Când luăm cu o singură zecimală, când luăm cu două, da. De acolo plecăm ca să înțelegem bine lucrurile. Altă dată. Da. Îl chem pe Mihai. Da, pe Mihai, nu? Da, sigur că da. Îl așteptăm un pic. Da, vă știți că azi nu e ziua lui, nu? Mâine. Da, dar mâine. Dar îi dăm cu o zi înainte urările da. Noastre. Bine, hai să-l aduc. Adu-l. Închide înregistrarea. Închid-o.